Cele de primare au plecat, am primit pe el la ora 2. Noi nu suntem pregătiți în niciun fel. Inclusiv poșta a trimis-o pe 11, nu știu de ce. Noi am constatat ieri pe plic ora recepționării 14.30. În primul rând să ne luăm un avocat. Da. Și să... Adică solicitarea noastră, în esență, este de a amâna procesul. Pentru că noi nu suntem gata. Sunt careva obiecții? Nu sunt. Instanța admite cererea. Postul nostru de televiziune a difuzat în cadrul emisiunii Realitatea Defectă investigația despre calitatea pesticidelor companiei Bioprotect, după ce mai mulți fermieri s-au plâns că acestea le-au distrus roada. Deși jurnaliștii Realitatea TV au respectat toate normele deontologice în cadrul investigației, oferind dreptul la replică tuturor părților implicate, compania Bioprotect a acționat postul de televiziune în judecată. Reportajul este bazat pe opiniile fermierilor, atât ale celor mulțumiți, cât și a celor nemulțumiți, ale autorităților de resort în materia siguranței alimentelor, inclusiv a reprezentanților firmei Bioprotect. Astfel, Realitatea TV a realizat investigația cu respectarea limitelor libertății de exprimare, a normelor deontologice și a legislației. Am toată convingerea că colegii mei au procedat absolut corect în această investigație, respectând toate regulile jurnalismului. Motivul acestei acțiuni, acțiunii de astăzi, de fapt, este acel fapt că investigația continuă și domnul Străleț cunoaște despre aceasta și îmi pare rău, dar nu este o modalitate de a-și rezolva sau de a ascunde anumite probleme. La modul general, îmi pare rău că unii politicieni din Republica Moldova, în acești ani de democrație, poate prea puțin, totuși nu au înțeles că atacând presa, totuși nu își rezolvă problemele. Mai mult, reprezentanții companiei Bioprotect încearcă să cenzureze presa. Ei au solicitat instanțe de judecată să interzică răspândirea investigației, chiar dacă în cadrul ședinței de judecată nu s-a prezentat nimeni din administratorii companiei, iar avocatul a refuzat să ofere orice declarații cu privire la acest caz.